Bun venit la un nou videoclip. Astăzi vom juca Brawl Stars cu Gobilan. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați. Ce mă? Ce mă? LOL. Ia, repede. Avem 4 cuburi, stăm bine. Rico a scăpat, normal, ce să mai... Păi dacă are Star Club. Uite ce rapid sunt, cred că au hack. Da, au hack, că tu trebuie... Da, iar asta, că mă enervează. Nu-mi pasă că mi-am dat digitul, măcar am omorât-o. Adică chiar mă enerva. Ce hack de damage, eu era să te omoare. Da, mă, da, hai că mă nimerești tu pe mine. Nici nu știi să tragi, da, în fine, tragi așa de... De ce naiba faci? Deci stai lângă el, deci stai tu aici, lângă el în față. Ce prost, bă! Daina, bă, Daina. Ești câștigat. Deci, sper să se vadă clar că am mai făcut azi un videoclip care nu s-a văzut clar. Era în ceas așa și nu știu de ce. S-a văzut bine. Da. Really, ăștia vin după noi. Ce n-ai? Da, adică... Ce n-ai? Clar, na. Ăsta de răl moare, Lili. Uite ce nabă. Hai că n-a, dar asta nu mai pe amândoi. Adică... Bă, frate, dar nu-mi place de el. L-am omorât. Era să mor, da? Eu l-am omorât, că eu am mai tras și Daina Broderul. Mol. Are hack, nu mai merită. Bă, fraților, Bo are mare hack. Și trebuie să ia urgent locul 5. Urgent! Uitați ce hacker! Uitați! Deci mă omoară și am 8 cuburi. Locul 5. Ia de aici locul 5, hacker. Aoleo, ăsta de fapt. Da, e nabgale. Păi ce sunt? Bă! Hai că nu are viață. Are hack. Vezi că are hack. A tras odată în mine. 6000 de damage. Păi cred că locul 2. Ba nu, că doar nu este. Ba nu, locul 1.
Eu ți-am zis, dacă Nu știu cât o să lăsăm, vreo 10 minute. cred că da. Hai să schimbăm și noi legendara. Dar ăsta mai trebuie 30 ceva de puncte și face power 9%. Ei, avem 2 minute. Avem o Bea care are Star Power. Hai. Avem 5. Păi avem 5 că am furat la Bea cubul, că dacă nu aveam 4. Shark Leon. Shark Leon. Da, păi și Jessie nici n-a... Da, Jessie, voi vedeți că n-are skin, adică lol. Că trebuia să ai... Adică dacă chiar nu l-a luat. Nu merge ecranul. Acum merge. Ce nabă. Da, Jessie nu e el. Da, vedeți ecul de Bibi. Da, Jessie, dacă nu l-a luat skin-ul, e nabă rău de tot. Adică, oa, de ce să nu-i skin-ul? Adică, oa... Dacă n-a jucat când era băgat skin-ul și are... Păi cum să nu joace, că skin-ul era cât? 50 de zile sau cât? Mort! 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 Hai! Deci, voi vedeți ce hack are Bibi? Da, e hack, este și în vârf, da. Da, nu știu, eu zic că hackerii ăsta, deci eu nu știu, cei care se învârt, eu cred că sunt hackeri. Îți spun eu. Deci vă spun eu. Dacă și există LOL. Dar Bibi chiar avea hack. Gol! Am furat cutia. Ia, Uai, era să mă piciuiască, Piper. Vezi că mor. Păi și eu era să mor dacă nu-mi dădeam gadget-ul, că cred că îmi dădea un hit și era mort. Da, asta mor. Cum? Deci, Tara are hack, eu nu o nimeresc, dar ea mă nimerește. What the fuck? Deci, what the fuck? Really? Da, mă, da, hai că fac timp cu tine, da. Omorât, ce prost, nu poate să omoare pe Tara. Sproști. Croc cu 6 cuburi, de unde are ăla 6 cuburi? Era să zic eu ceva. Uai! Deci vedeți și voi ce hackare. Deci vedeți și voi, mi-a dat un hit. Nu contează. Dar nu contează dacă are Star Power și Entufi și eram aproape. Ia. Are hack. Păi. Mă doare undeva. Are și fai. Bă, frate, da toți pe noi. Păi cred că după noi sunt stanțieni și noi videoclipul aici. 9 și 18 ore. Bă, nu, și nici n-am gadget, mă. Ce? Mi-a dat un hit, voi ați văzut ce hack are? Da. Încheiem și noi videoclipul aici. Poate facem cu car parting. Dacă facem cu car parting nu se aude. Îmi pare rău dacă nu se aude.